Vom vorbi despre importanța sodiului în organism și unde poate să fie găsit în alimentație pentru ca să suplinim organismul cu necesitatea de sodiu. Sodiul este un mineral esențial care are un rol foarte important pentru menținerea funcționării corespunzătoare a întregului organism. Pe lângă faptul că alături de sodiu în reglarea echilibrului hidrosalin mai avem nevoie și de potasiu și de alte minerale importante, astfel că se influențează asupra sistemului cardiovascular, asupra tensiunii arteriale, dar și asupra echilibrului electrolitic care este în organismul nostru, deoarece participă în formarea homeostazei din mediul intern. Pentru a funcționa echilibrat organismul în parametrii săi optimi, are nevoie de menținerea constantelor interne dintre anumite elemente precise. Și aici intervine proprietatea organismului uman de a-și menține stabilitatea, de a adopta un mod constant la schimbările din jur, și aceasta este nu altceva decât acea homeostazie despre care în ultimul timp se discută foarte mult și la această homeostazie deci ne ajută acel sistem hidroelectrolitic unde găsim sodiu sau natriu și potasiu sau care mai este numit caliu. Dar de asemenea și acel calciu, magneziu sunt foarte importanți pentru a avea o homeostazie bună și aceste toate patru microelemente le găsim în apele minerale care este Lujanskaya, Poliana Kvasova, Poliana Kupele și Șaianskaya. De asemenea, pentru detoxifierea organismului este nevoie de a fi inclus sodiu, mai ales atunci când la sărbători sunt de multe ori intoxicații alimentare sau indigestii și este nevoie de un detox a organismului. Acesta este un proces foarte benefic atât fizic cât și pentru minte, deoarece ajută ca să eliminăm toate toxinele și exo și endogene, să îmbunătățim metabolismul, să creștem imunitatea, să reglăm tranzitul intestinal și să menținem un bun tonus fizic, dar și psihic pentru o bună sănătate. De aceea, această detoxifiere poate să fie făcută după fiecare sărbătoare pentru a ameliora funcțiile organismului, pentru a ameliora acele digestii care au fost cu probleme, pentru a avea un tranzit intestinal bun, a face profilaxia constipațiilor. Dar de asemenea mineralele sunt esențiale și pentru funcționarea corectă a întregului organism, majoritatea fiind implicate în acele procese de metabolism, în echilibru apei, dar și în sănătatea osoasă. Apele minerale Lujanskaya, Șaianskaya, Poliana Kvasova și Poliana Kupele sunt recomandate pentru profilaxia maladiilor cronice, pentru profilaxia maladiilor cardiovasculare și pentru o bună sănătate mentală.